Care ar fi un cuvânt care îți doresc să-ți caracterizeze starea la sfârșitul întâlnirii noastre? Salut, sunt Sami. Astăzi îți las o activitate pe care poți să o iei rapid și să o implementezi în întâlnirea ta, în echipa ta, în cursul tău și care să te ajute să te conectezi mult mai rapid cu oamenii. Știi întrebarea în care trainerul, profesorul te invită ca într-un cuvânt să-ți exprimi starea pe care o trăiești în momentul ăla. De multe ori fac acțiunea asta după pauză. Pentru că oamenii vin, poate ori mâncat, și găsești tot felul de răspunsuri. Da? Entuziasmat, curios, sătul, sumnor. Și m-am dus mai departe cu întrebările astea și am zis, ok, asta e starea de acum. Care ar fi un cuvânt care îți doresc să-ți caracterizeze starea la sfârșitul întâlnirii noastre? Da? Poate fi o întâlnire, poate fi un modul de 2 zile. Care ar fi cuvântul? Și oamenii încep să vină să spună, nu știu, să înțeleg mai bine. Un cuvânt, încercăm să stăm într-un cuvânt, da? Să rămân la fel de curios, acțiune, etc. Și m-am dus mai departe și am pus toate reflectoarele pe ei și le-am zis așa, ce ar trebui să faci tu, ca participant, în așa fel încât, la sfârșitul zilei, la sfârșitul întâlnirilor noastre, lucrurile se întâmple. Pentru că de cele mai multe ori venim și stăm spectatori, nu neapărat contribuim, nu ne invită nici cel din față să contribuim și la sfârșit avem feedback-uri de genul, a fost fain, am mai și râs, dar nu sunt lucruri concrete pe care poți să te bazezi și pe care să poți construi. Așa că te invit să te uiți la care e starea de acum, care e starea pe care tu ți-o dorești și ce trebuie să faci tu ca și participant. Pune întrebările astea. Lasă-i pe oameni să vină cu răspunsuri și construiește pe ele. Asta e o chestie simplă pe care poți să o iei acum, e gratis, să o pui în întâlnirea ta mâine. Și să vezi cum se schimbă lucrurile. Să scrie și mie în comentarii care e experiența ta, m-aș bucura să văd. Până atunci, să ai o zi cu impact.